Nu-și cum să-ți spun, dar când am simțit al tău parfum, am avut un gând nebun, să-ți dau foc să scoți fum. Prima dată când te-am văzut, nasul pe loc mi-a căzut. Când tu ai intrat, până și muștele au leșinat. Chiar am vrut să te întâlnesc. În fața ta nu am vrut să mă beșesc. Dar așa pățește omul care numai fasole are ca mâncare. Cum stăteam noi la masă așa, am spus că miroase ca floarea. Păreai fericită când ai auzit, dar eu vorbeam cu mâncarea. Scuze că te-am dezamăgit. Acum la următoarea întâlnire, sper să nu mă apuce o diarie. Dar dacă așa o să pățesc, vreau să știi că te iubesc. E doar o glumă,